Mulțumim frumos, mulțumim frumos! Mulțumim, Mățușeava mea și acum în Iașul meu drag și la dumneavoastră, gânduri bune încă o dată, petreceri frumoase într-această zi minunată, în această zi de sărbătoare. Eu mă retrag pentru că domnul primar a inventat multe surprize, mulți interpreți, așa că eu le fac locul să vină și dumnealor să vă aducă mesajul cântecelor. Dar până la o nouă revedere, nu uitați că Laura Lavric vă iubește, vă prețuiește și vă consideră familia cea mare a ei și dragă. Mulțumesc, la revedere! Mulțumim! Vreau să-i mulțumesc lui Doina și să mă bucur că s-a îndrăgostit de Moldova și de Bucovina. Și ca mulțumesc tare mult și am spus că parcă e Gina Lobrigina, frumoasă, frumoasă, foc, am zis, ce ți-ai pus în ochi? Ți-ai pus lentile de darea vezi? Nu, sunt natural. Eu știam că sunt natural, dar am vrut să o năcăjesc un pic. Să mă bucur că este în mijlocul nostru, este o realizatoare care are vorbele la ea și că face emisiuni frumoase și curate, folclor adevărat. Nu primește interpreți care așa de-abia încep să cânte. Ea îi lasă ca să învețe întâi acolo de unde sunt și când învață bine, se prezintă bine, doamna profesoară îi invită la emisiunea ei. Așa că încă o dată bine ai venit, Doina, aici la noi și eu mă bucur că ai venit și că cu siguranță tu ai să faci o emisiune frumoasă și astăzi. Mulțumesc! Noi mulțumim Laura Ilazic și vă dați seama când aceste cuvinte vin de la ea din partea unei asemenea interprete, normal că mă responsabilizează, dar ea nu știe că multe chestii le-am învățat și de la ea. Mulțumesc! Absolut vezi că doar mai în vârstă ca tine. Mulțumim mult de tot, Laura. Și pentru că tot ai inaugurat acest podium ca la prezentările de modă, adevărul e că are o siluetă de la un timp așa. E adevărat că n-a dobândit-o decât din necazuri, dar să se mențină așa, i-am dorit, că arată super, e mai slabă ca mine. Seminția lui Ivito. Da. E la țară. Mulțumim, Laurei. Și acum vă prezint un drag interpret, un tânăr care a luat cântecul din Dobrogea natală și l-a dus în toată țara și s-a stabilit pentru o bună bucată de vreme la Iași, unde la Universitatea de Muzică predăm această materie, muzica, și îi face și pe cei tineri să îndrăgostească de domeniul acesta. Este un exemplu pentru cei care vor să învețe cântecul popular, pentru că el nu-și uită locul și îl reprezintă cu cinste în cântec. Ionuț Urdeș! Vă mulțumesc foarte mult pentru prezentare și eu care abia așteptam să calc pe podium, să spuneți ceva și de silueta mea. Păi nu? Numai la fete?
Ia, să fac pirueta. Vă mulțumesc foarte mult. Bună ziua și bine v-am găsit. Discutam în spate acolo cu domnul primar și îl întrebam dacă de anul trecut până anul acesta a învățat să danseze jamparale. Mi-a spus că da. Urmează să vedem. Domn primar, sunteți în centrul atenției. Haideți cu jamparalele.